Invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia, care a început la orele 3:40 AM pe 24 februarie 2022, a fost primul război continental din Europa din secolul 21, care a subminat sistemul de securitate globală colectivă instituit după cel de-al doilea război mondial. Forțele armate rusești au lansat o ofensivă din mai multe direcții simultan, de la nord, regiunile Kiev, Sumi și Chernihiv, de la est, regiunile Donetsk, Lugansk și Kharkiv, și sud, din Crimea ocupată până la Herson, Nikolaev, Zaporojie, Mariupol. În primele zile, ocupanții au defilat în convoi de echipament ca într-o paradă, dar în toate direcțiile armata ucraineană a respins cu înverșunare invadatorii. Scopul Kremlinului de la început a fost și este în continuare distrugerea militară definitivă a statului și identității ucrainene. Dar datorită eroismului zilnic al soldaților ucraineni, planurile lor nu vor fi niciodată realizate. 24 februarie 2024 este cea de-a doua aniversare a invaziei ruse a Ucrainei. Army Inform, un site ucrainean, menționează cele mai importante date și evenimente. Le găsiți în linkul din comentarii. Să păstrăm și noi un moment de reculegere pentru eroii Ucrainei, astăzi, la 2 ani de la invazia neprovocată a Rusiei, când milioane de destine au fost sfâșiate. În ziua 731 a războiului din Ucraina, nu vom vorbi despre pierderi, deși vom menționa un nou EWAX rusesc doborât de ucraineni. Astăzi vom vorbi despre solidaritate, despre speranță, despre onoare. Astăzi, la debutul celui de-al treilea an de război, suntem recunoscători pentru fiecare zi de pace și liniște pe care eroii Ucrainei ni le-au oferit. Astăzi vom vorbi despre datoria fiecăruia dintre noi de a susține poporul mult încercat ucrainean. Fiecare cu puținul sau mai multul pe care îl poate oferi. Pentru că Ucraina astăzi, mai mult decât oricând, are nevoie de solidaritate și de sprijin. Președintele Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, a sosit astăzi, 24 februarie, la Kiev. Ea a anunțat acest lucru pe rețeaua de socializare X. La Kiev, pentru a marca aniversarea celui de-al doilea an al războiului Rusiei împotriva Ucrainei și pentru a onora rezistența extraordinară a poporului ucrainean. Mai mult ca niciodată, suntem ferm alături de Ucraina, din punct de vedere financiar, economic, militar, moral, până când țara va fi în sfârșit liberă, a mai scris Ursula von der Leyen. La Kiev au sosit și primii miniștri ai Canadei, Italiei și Belgiei. Pe lângă președintele Comisiei Europene, pe 24 februarie, au sosit la Kiev și prim-ministrii Italiei, Canadei și Belgiei. Prim-ministrul canadian Justin Trudeau, premierul belgian Alexandre De Croo și premierul italian Giorgia Meloni au sosit de la granița de vest cu trenul. Serviciul de presă al guvernului italian a raportat că astăzi, mai târziu, Meloni intenționează să lanseze o întâlnire video a liderilor G7 de la Kiev, unde Italia este în prezent țara care deține președinția, iar la conversație va fi invitat și președintele ucrainean Volodymyr Zelensky. Direcția principală de informații GUR informează că aeronava de detectare radar cu rază lungă de acțiune A-50U a forțelor aeriene ruse a fost doborâtă pe data de 23 februarie în apropierea orașului Primorsko-Akhtarsk. Acest oraș se află pe Marea Azov, iar după aceea încă 5 avioane rusești au fost retrase din operațiunile de luptă. Logic, pentru că ar fi zburat blindly sau orbește în gura lupului ucrainean. Interceptarea radio a conversației cu echipajul de acoperire Su-35 confirmă de asemenea daunele provocate de incendiu ale sistemului modernizat de apărare antirachetă A-50U. Unul dintre piloții ruși realizează
acest lucru și relatează la radio că a observat activitatea de apărare aeriană, fulgeri și explozii. Un semn suplimentar al succesului operațiunilor comune a GUR și forțelor aeriene este ordinul de a opri misiunile pentru 2 avioane Su-35, precum și 3 avioane Su-34 ale forțelor aeriene rusești, care plănuiau să efectueze lovituri aeriene în apropiere de Avdiivka. Slava Ucrainii! În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.